86 questions past tense 2. Întrebări. Trecut 2. Întrebări. Trecut. 2. Întrebări. Trecut 2. Which tie did you wear? Ce cravată ai purtat? Ce cravată ai purtat? Ce cravată ai purtat? Which car did you buy? Ce mașină ai cumpărat? Ce mașină ai cumpărat? Ce mașină ai cumpărat? Which newspaper did you subscribe to? La ce revistă te-ai abonat? La ce revistă te-ai abonat? La ce revistă te-ai abonat? Who did you see? Pe cine ați văzut? Pe cine ați văzut? Pe cine ați văzut? Who did you meet? Cu cine v-ați întâlnit? Cu cine v-ați întâlnit? Cu cine v-ați întâlnit? Who did you recognize? Pe cine ați recunoscut? Pe cine ați recunoscut? Pe cine ați recunoscut? When did you get up? Când v-ați trezit? Când v-ați trezit? Când v-ați trezit? When did you start? Când ați început? Când ați început? Când ați început? When did you finish? Când v-ați oprit? Când v-ați oprit? Când v-ați oprit? Why did you wake up? De ce v-ați trezit? De ce v-ați trezit? De ce v-ați trezit? Why did you become a teacher? De ce ați devenit profesor? De ce ați devenit profesor? De ce ați devenit profesor? Why did you take a taxi? De ce ați luat un taxi? De ce ați luat un taxi? De ce ați luat un taxi? Where did you come from? De unde ați venit? De unde ați venit? De unde ați venit? Where did you go? Unde ați mers? Unde ați mers? Unde ați mers? Where were you? Unde ați fost? Unde ați fost? Unde ați fost? Who did you help? Cui i-ai ajutat? Cui i-ai ajutat? Cui i-ai ajutat? Who did you write to? Cui i-ai ajutat? Cui i-ai ajutat? Sorry, this was the previous one. So, who did you write to? Cui i-ai scris? Cui i-ai scris? Cui i-ai scris? Who did you reply to? Cui i-ai răspuns? Cui i-ai răspuns? Cui i-ai răspuns?